Câmpanu a adunat în acest sezon 6 goluri și 3 pase de gol în 31 de prezențe pentru echipa antrenată de Laurențiu Reghencamp. Acesta revine la Naționala Under 21 după ce la precedentă acțiune a fost accidentat. Am avut niște dureri la genunchi atunci. Mă bucur că am revenit și sper să ajute echipa națională pe 25 și martie cu Finlanda primul meci. Fotbalistul Universității Craiova a recunoscut că a fost ajutat în carieră de regula FRF, care obligă echipele din Liga 1 să folosească pe durata unui meci a unui jucător Under 21. Dacă nu era regula asta, nu mai ajungeam la Universitatea Craiova, dar acum la Universitatea Craiova nu mai depinzi de acest lucru. Cum vezi meciurile din play-off? Ce obiectiv are Universitatea Craiova? La Universitatea Craiova are obiectiv să clasifice cât mai sus, să ne apropiem de cei de la Steaua și să la finalul sezonului să ne clasăm pe locul 2. Alexandru Câmpanu este unul dintre cei 4 internaționali de tineret ai Universității Craiova. Ceilalți sunt Iovan Marcovici, Vladimir Screciu și Ștefan Bairam și a făcut parte din lot și la Europeanul de tineret de acum un an din Ungaria. Am avut o ședință între noi jucători și am vorbit cu Screciu, cu unii dintre ei și ne-am spus că este ceva unic să jucăm în campionat european și să îți reprezinți țara. Naționala de tineret pregătește participarea la Euro 2023, competiție Under 21, pe care România o găzduiește alături de Georgia. Tricolorii au programate 2 partide de pregătire în această lună, pe 25 martie de la ora 17:15 pe stadionul Arcul de Triumf contra Finlandei și pe 29 martie de la ora 17 la Rabat contra Marocului.